Botoxul, pe lângă efectele magice și bine cunoscute în tratamentul ridurilor, are și o aplicație mai puțin cunoscută, cea în tratamentul bruxismului sau scrâșnitul dinților în timpul nopții. În bruxism, mușchiul maseter își crește volumul și dă un aspect inestetic ovalului feței, care se lărgește în etajul inferior al feței. Injectând botox în mușchiul maseter, practic producem o slăbire a forței musculare, efect care apare după 2 săptămâni și durează între 4 și 5 luni. Astfel, efectele sunt benefice atât asupra dinților care nu se mai degradează, cât și în îmbunătățirea conturului feței cu îndulcirea liniei mandibulare. Pentru consultații și detalii amănunțite, vă aștept la Clinica Zeta.